Păi ce să facem? Eu de dimineață m-am trezit cu două vești bune, ca să zic așa, că Netflix s-a scos azi două filme pe fotbal. Unul Da. despre Ultraș, ăla dacă l-ai Asta e văzut, răspunsul Ultra. la întrebarea ce facem fără fotbal, că despre asta vorbim azi. Da, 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 ne uităm la fotbal, dar în modul indirect, așa, ne uităm la fotbal cu efect, gen. Ți-am zis de dimineață că m-am trezit, am văzut că a apărut filmul despre Ultraș, care pare o chestie, da, așa, mega bombastică, pe violență și toate alea, dar acum de plictiseală, na, ce să faci. Dar pe lângă asta, tot pe Netflix a apărut azi o miniserie despre începuturile fotbalului în Marea Britanie și tot clinciul ăsta dintre baștanii care îl dețineau la început și working class-ul care încerca să-și facă un pic jocul în toată schema asta, care pare destul de bine Mhm. făcut din trailer. Bine. Altfel, habar n-am, nu știu, mă uit, am 100 de emisiuni de pe replay la care vreau să mă uit. Ultima dată când am făcut asta cu o lună, m-am uitat de nebun într-o sâmbătă la România cu Slovenia, la barajul din 2001. M-am enervat din nou. M-am Asta e enervat foarte, din nou. A asta e doua foarte, oară și la retur, minunat a foarte fost. interesant cum poți să te uiți la un meci din ăsta cu încărcătură mare să te enervezi din nou la 20 de ani după. Păi mi-am adus aminte de ce m-am enervat Da, da, atunci. da, Mi-am adus exact, aminte exact. că la retur la care am fost, am rămas cu o bronșită după care am tușit câțiva ani. Că a fost în noiembrie, pe o ploaie Și de aia degeaba. neșteaptă. M-am dus cu 4 ore înainte, că pe vremea așa te duceai dacă vrei să prinzi. Și cumva am retrăit inclusiv frigul și toată bronșita aia pe care am luat-o. Da, da, da. Da, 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 să te faci. Ce A poți să ținut minte faci? corpul boala. Și a Hmm? adus aminte. A ținut minte corpul Da, boala da, și a da, adus da. aminte încet, încet. Somatizam Da, da. experiența stadionului 20 de ani, poate mai târziu. Da, nu știu Da. încă ce dracu facem fără fotbal. Eu nici prea mă uit așa la meciuri, știi, să zici că mă uit la meciurile Craiovei Maxima ca să-mi dau seama așa mai pe bune ce și cum, sau foarte rar mă apucă pasiuni de-astea. Deci, nu știu, mi-am descărcat niște cărți să citesc despre fotbal. Care ăsta, David Goldblatt, care e ceva jurnalist britanic super șmecher, care a scris istoria fotbalului, o chestie mamut de 1000 și ceva de pagini, dacă documentează super mișto. Totul de la început până la sfârșit. Încă o dovadă că Care știi că mai are jurnaliștii, câteva. că jurnaliștii scriu despre fotbal mult mai bine de multe ori decât ăia din științele sociale. Asta clar, adică un jurnalist bun suporter este mai bine despre fotbal decât Da. ăștia din științele sociale. Dar, na, sunt mișto așa, știi, când înțelegi un pic mai mult ce se întâmplă. Băi, și mă gândeam acum că mi-am dat seama de la tot statul ăsta în casă că nu cheltuiesc mult mai puțin bani, că tot ce spărgeam pe băutură în oraș înainte să înceapă lockdown-ul ăsta informal, se vede în portofel sau pe card. Și am așa tendința sau, da, tentația să fac tot felul de achiziții la care înainte nu m-aș fi gândit. Gen, ieri seara mă uitam cât costă o masă de fotbal, să-mi iau în sufragerie să joc cu prietena. Și altele de genul ăsta, tot football related până la urmă, știi? Na, muți experiența stadionului cu experiența tribunei de la masa de fotbal. Da. O să-mi Da, desenez da. așa, o să-mi desenez o peluză acolo în spate, Da, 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 afișată, da, da. completarea aia, Exact. știi? Exact. De aia Uite, cu mă niște gândeam, suporte, cu niște steaguri, cu niște fulari, sus, cu tot ce trebuie. pui ceva cu violență acolo, că, na, să fie romanța completă, nu? Da, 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 niște torți aprinse, Da, da, da. o stradă prin spatele tribunei pe care se bat unii, tot ce trebuie Frumos, ca să ai, frumos. să, să intri cum trebuie în experiență. Mă gândeam aseară, uite, exact la chestia asta, că ziceai de citit, că asta mi se pare și mie discursul general pe care îl are lumea la lockdown-ul ăsta, mă rog, care nu e neapărat lockdown încă, dar ne pregătim cumva de el, că toate activitățile astea, că ieșai, beai, nu știu ce, mâncai, nu știu, foarte nesănătos, pierdeai nopțile, nu știu, tot soiul de activități astea, desuete, să le zicem, între ghilimele, au fost înlocuite cu îndemnuri de astea, de bă, hai să mai citim, hai să ne uităm la documentare, hai să
urmărim în online colecțiile muzeelor, dacă tot avem acum timp să ne dezvoltăm pe noi. Și mi se pare că e mai degrabă așa o presiune la nivel social pe chestia asta, că cumva ai cam același timp pe care îl aveai și înainte, adică cei mai mulți dintre noi lucrăm de acasă, cam același număr de ore, dacă nu mai mult. Eu nu lucrez mai mult de când stau acasă. Și eu la fel. Deci mă prinde ora 7-8 când eu eram deja de 3 ore terminat și încă dau la laptop acolo din degete de zici că e viața mea în joc. Dar uite, asta mai vorbeam aseară cu niște oameni de la un curs care mai mult spuneau tot așa, lume care lucrează de acasă, având genul ăsta de joburi și spuneau că nu e că stai acasă și e frumos, cam mai repede și așa mai departe. Fix ce zici și tu, că de fapt stai toată ziua pe telefon, vorbește cu ăla la telefon, fă un chat cu încă doi și așa mai departe. La nivelul zilei, de fapt, ajungi să petreci mai mult timp muncind decât Da. făceai înainte, când erau niște rutine de-astea așezate, știai cu cine, știai în ce birou are, știai unde să dai mail-ul și așa mai departe. Știai Ori când acum să ieși s-a dat la... peste cap complet toată treaba aia. Știai când să ieși la țigară și dacă fumai și dacă nu fumai ca să-ți mai ridici și tu fundul din scaun. Acum unde să mai ieși? Ce, să schimbi bucătăria cu camera și camera cu cealaltă cameră? Da, faci bucătăria, birou, Da. da, resemnifici spațiile, nu știu. O să fie complicat. Dar asta și eu mi-am făcut lista de filme, aveam de mai de mult pe care vreau să le văd. Apropo de ce mă întrebai la început cu fotbal, sunt câteva care au apărut, și astea de care ziceam, dar și unele pe care le-am descoperit recent și erau pe watchlist. Am zis că bun, acum sâmbătă și duminică voi sta în casă, toată ziua bag filme, mă uit, mă dezvolt personal, mă dezvolt fotbalistic. Vezi, ăsta e discursul. Îți dai seama, să stăm pe Facebook. Da. Coronavirusul e cel mai bun instrument de civilizare acum. Dezvoltare personală, mă. Și dezvoltare personală. Să devenim toți de cetățeni de ăștia manierați, culți, cu proiecte personale pe care le ducem la bun sfârșit, respectăm deadline-uri, scriem dizertații și teze de doctorat la timp, suntem exact acolo unde trebuie. Și după 2 săptămâni o să fim toți beți morți, deprimați. Da, o să resemnificăm bucătăria din birou, o să devină bar, o să bem până nu o să mai putem și o să zicem, auzi, ia lasă-mă cu dezvoltarea, că și așa nu mai pot de anxietate decât stau în casă. Păi da. Eu încă am steșul de țuică de la taică, care sper să dureze. Bine, acum se consumă mai mult, s-ar putea să se reducă destul de rapid față de ce făceam înainte. Că înainte mai alternai, știi, cu niște vin cumpărat de la magazin, niște bere, niște treburi. Acum e doar ăla. Duce greu. În câte săptămâni ajungi și tu ca în Franța raționalizezi țuica? Bă, nu știu. Ți le pui pe zile? La mililitru. Lasă hârtie igienică, că fără hârtie igienică mai merge, că te speli, dar fără țuică sau fără alcool. Da, nu, aici... La cap nasol. Asta e mult mai important. De-aia sunt curios cum există încă stocuri foarte mari de alcool în magazine și lumea încă nu s-a aruncat. Cred că e așa nevoia imediată, știi? Hai că totuși, rațional vorbind, trebuie mâncare, trebuie dale, știi bine? Da. E rațional în toată nebunia asta. Dar când o să se așeze și o să-și dea lumea seama ce înseamnă pe termen lung să stai în casă, cred că o să dea ea un pic și în stocurile de băutură. Clar. Uite, voiam să vorbim acum despre asta cu euro. Că s-a mutat anul viitor și e o decizie cumva unică. Adică cred că nu s-a mai mutat un euro de când? Din război? Habar n-am. Cred că atunci nu s-a Dar atunci au fost niște turne mondiale și europene care nu s-au mai ținut. Deci suntem așa la un nivel... Știu că euro n-au început după al doilea război mondial? Că asta era ediția 20-a, dacă mi-aduc aminte, că e aniversară. Hai că ne pui pe YouTube și după aia ne audă lumea că vorbim prostii. Eu știu că a fost după al doilea război mondial euro. Știi, avantajul la mini-podcast ăsta e că tu în timp ce vorbești poți să mori. Da. Bine, și eu pot să dau disclaimer-ul ăla că îmi place atmosfera de pe stadioane, nu-mi place neapărat fotbalul în sine, pe care tot zic. Da, mă, nu, te-ai dreptate. Vezi, tot ce se întâmplă în jurul lui. Primul euro a fost totuși în 60. Ți-am zis, mă. Deci, sunt și cetățean un pic totuși. Da, vezi? Ești mai cetățean.
Dar mondialele s-au anulat, ai știut Cred că sigur. mondial. Da, pe asta zic, Știi o Jocurile Olimpice? competiție fotbalistică așa de nivel mare. Mhm. Și mă rog, s-au oprit toate campionatele. Asta chiar nu s-a mai întâmplat la fel, tot din perioada celui de-al doilea război mondial. Bă, da, nu știu, mi se pare foarte ciudat. Ce scriam și în articolul ăla, știi, cum am uitat și a fost ciudat așa cum a evoluat, știi? Că de unde săptămâna trecută mă uitam la PSG cu Borussia Dortmund și era atmosfera aia ciudată. Că nu era nimeni pe stadion. Nu era nimeni pe stadion și părea meci de la de antrenament, Chindia cu Chiajna sau prostii de alea din divizia. Dar nu cumva aia să zici că ai mai prins genul ăsta de meciuri cu Da, tribune să se lipsite, joace când făceau fără... suporterii prostii și ai mai prins de asta, dar după aia când dispare complet, știi? Adică a fost așa graduală creșterea de atmosferei ciudate. Că după aia când au anunțat bine și în paralel, cred că tot în săptămâni, ziua aia, Liverpool a jucat acasă cu stadionul full, știi? Și Exact. era asta. A jucat cu Atletico, cu 3.000 Mhm. de fani veniți de la Madrid. Da, da, da. Mai e zonă roșie, mă rog, e zonă roșie de câteva săptămâni, adică grav de tot. Și evident, un stadion, un Anfield plin, adică zeci Mhm. de oameni. Și după aia, în 5 zile s-a Da, asistat tot. s-a asistat tot. Bă, da, nu știu, o să fie... Eu și la noi, la Liga 3, mă tot întreb cum o să fie. Că îți dai seama că trebuie să găsească tot felul de soluții de astea intermediare când o să-și revină treaba. Bă, că în cel mai rău caz, planul ar fi să revină prin iunie. În cel mai bun în aprilie, dar ceva îmi spune că nu se va întâmpla în aprilie. Nu. Cu siguranță nu se va întâmpla în aprilie. Deci trebuie să Eu nu, închisuie niște meciuri. eu nu cred că avem, sincer, cum să ne ieșim așa puțin din criză, Europa, mă refer, până pe la jumătatea lui mai. Adică Mhm. nu mă pricep, nu sunt epidemiolog sau mare statistician, dar din ce am înțeles, ce am mai reușit să citesc și eu, cam aia e zona. Și de acolo, încet, să zici că le mai ții sub control, adică nu mai crește neapărat numărul de cazuri, se vindecă mai multe decât apar. Ceva de Da, da. genul ăsta, pe săptămână. Dar în rest, nu avem nicio șansă. Adică ăla 30 aprilie dat de Premier League, mi se pare că, atât au putut să zică acum și o să-l mute în 31 mai. Da, și îl tot lungesc termenul până când se rezolvă, mai ales în UK, unde Abia a a fost cam început. nasol. Da, abia au Bă, început. mai e o chestie, ce e posibil că acum nu ne vorbim din perspectiva suporterilor, dar că ne arde pe noi să mergem pe stadion, să toate alea, dar bun, nu la Liga 3, că nu-i presiunea asta, dar la campionatele mari, cel mai probabil o să reînceapă campionatele, dar cu porțile închise, că îți dai seama că e presiune super mare financiară din Păi, partea da, televiziunilor, aia e de fapt. să dea ceva la televizor, din partea caselor de pariuri, îți dai seama câți bani se pierd la pariuri, că nu mai Clar. e pe ce să pariezi în afară de Belarus și niște campionate de alea pe care nu știa nimeni până acum. Nu știu, Uh, Serbia mai joacă? Mai sunt câteva care joacă, Sârbii dar mai joacă. îți dai seama Mă că rog, pierderile câteva, sunt imense, bineînțeles. că nu mai e campionatele mari și astea pe care le juca toată lumea. Deci ceva îmi spune că vor reveni campionatele înainte să revină suporterii pe stadion. Mă refer acum la nivelul mare. Că la ligile astea mici n-ai nici presiunea televiziunilor, nici presiunea caselor de pariuri, nici presiunea nimănui. Deci o să fie probabil altă schemă. Și zici Dar că se reiau campionatele mari, se joacă cu porțile închise, doar ca să mai câștige ăia din drepturile de televizare, toți sponsorii, toate corporațiile și, mă rog, asta bă, de da, adică n-ați pariuri. dat seama, se pierd acolo mult și uite-te pe Digi, dacă ai timp o dată dimineața. Acum 2 sau 3 zile era Ilie Dumitrescu cu Daniel Nicolae care vorbeau despre coronavirus. Adică n-au ce să facă oamenii și deja au Da, clar că contracte, au toate alea. n-au ce să vorbească. Că despre ce să Ce să povestești? vorbești, că dacă nu se mai întâmplă nimic, bun, mai zici ce a zis unul, ce a zis altul, dar n-ai materiale de băgat. Nici Deci, Becali nu mai vorbește, ai văzut și el. a donat nu pe cali, revine la prima lui pasiune să dea bani Da, să la facă sinistrați, donații. să facă donații. Da. Și că și la Liga 1, totuși contractele alea pe care le-au plătit ăștia, o să fie o presiune acolo pe Digi să reînceapă toată treaba, să aibă ce să dea la televizor. Păi eu cred că jumătate din echipele din Liga 1 se desfințează dacă mai ținem așa o lună.
Da, nu știu, depinde acum și ce prevede contractul de televizare. Adică dacă și-au luat deja banii Păi mi sau se pare nu. că și iau bani în tranșe. Și-au banii în tranșe. Dar acum ai un contract. Depinde mult ce prevede contractul ăla pentru cazul de asta de forță majoră. Clar. Altfel, acum să fim serioși, că din biletele de intrare Nu bilete, nu, din nu dreptul de trăiesc televizare, echipele din că Liga 1 prea tare. jumate din echipe trăiesc totuși din drepturi de televizare, adică, Păi aia, de acolo vin banii. Plus sponsorizările alea pe care le mai da. afișez pe stadion. Sponsorizările, reclamele. Mhm. Da. Acum mai era o treabă că citisem, nu mai știu pe unde, gazetă, pe sport, în fine, pe ceva site românesc despre problemele financiare pe care le-ar avea cluburile la ligile inferioare. Ori aici eu nu prea înțeleg exact de ce, că uite cum e la noi, la Liga 3, faptul că nu, adică nu înțeleg exact care ar fi banii pe care îi pierde o echipă la Liga 3 din cauza că nu se mai joacă fotbal, pentru că nu ai televiziuni, să zici că ții banii dintre drepturile de televiziune, banii din publicul spectator nu există, că majoritatea nu, Bineînțeles. nicăieri nu e bilet sau așa ceva, Și banii dacă e, intră n-ai suficient și dacă spectatori e cât să oricum, da, fie o sunt 500 de sumă. oameni, adică nu ți acoperă mai nimic. Pe de altă parte, reduci niște bani, reduci niște costuri din deplasări. Că tot să deplasezi o echipă cu tot ce trebuie, Liga 3 ai deplasări destul de lungi câteodată, știi? De asta nu dau seama exact care ar fi impactul, că sigur o să difere impactul de la nivelul mare la nivelul mic, știi? Păi cred că poate se referea mai mult la Liga a doua, că și acolo sunt echipe care trăiesc, adică nu trăiesc, dar au o sumă destul de importantă, poate, din buget și din drepturile de televizare. Da, la Că la Liga, Liga 3 nu înțeleg ce ai putea să pierzi, adică asta cu ăștia de la Targeș, cred că o să putem să aflăm destul de repede, că ei știu câți bani se iau. Dar parcă mi-aduc aminte că spuneau că nu se iau foarte mulți bani la Liga a doua, că nu merită, că pentru tot circul ăla cu programat meciuri luni și vineri și așa mai departe, banii pe care îți iei nu prea merită de fapt. Și mai e o chestie, că acum majoritatea echipelor de la noi sunt susținute din bani publici, sau foarte păi multe, în da, fine. crezi că se Dacă, fac, numai să se facă rectificări bugetare. da, dar nu. Pe Asta cred că le ultimul, fac acum, crezi că le fac pe campionatul ăsta, poate începând din toamnă, n-ai să-și de unde să rectifice știi cum, legile. cum bubuie vreun focar de 20 de cazuri într-un județ de ăsta în care nu avem niciunul momentan sau avem unul. Asta înseamnă pentru ei, din toate capabilitățile de infrastructură medicală, că sunt și se apucă să taie ca nebunii de unde pot și zic, bun, păi gata, v-am dat pe 3 luni la fotbal, vă scoatem, că nu mai, gata, las-o încolo de fotbal. Trebuie să Da, salvăm tot ce e oameni. posibil. Dar pe de altă parte, niște bugete care sunt deja aprobate. Că asta nu-mi dau seama acum cu toată situația de Da, urgență nu, și nu. mai departe cum funcționează, dar Nu nu știu, e. speculez, habar n-am. Da, și eu, păi oricum, despre asta sunt zilele astea, despre ne dăm cu părerea ce va fi, fiindcă habar n-are nimeni ce se va întâmpla, cum se va întâmpla. Hai că și la federație fac tot felul de calcule, planul, plan A, plan B, plan C, Să cum jucăm și ce să play-off și facă. play-out la toate ligile. Mm. Da, nu, o să fie ciudat, o să fie ciudat rău. Bine, eu cred că play-off-ul vine mai mult ca presiune din partea televiziunilor. Pentru că eu îmi imaginez că dacă pui un play-off în Liga a doua cu primele 8 echipe, că toate au șanse la locurile 2-3, că hai să zicem că unul cumva e asigurat de UTA, și faci câte un meci fiecare cu fiecare, rapid, sunt câteva meciuri care o să fie toate tari. Adică sunt toate echipele care au și suporteri, majoritatea dintre ele, mă rog. Chiar și Turis are prezență bună, locală. Mioveni, să Da, zici și că... atrag și pe televizor. Dar da, Mioveni, să zici că, na, fiind în județ adică fiind în zonă cu Argeșul, cu FC Argeș nu prea au treabă, dar în rest stau toate suporteri, atrag pe televizor și e și o soluție să termin repede. Adică ai meci după meci, după meci, după meci, toate cu audiențe, peste medie și eu cred că le iese per total mai bine ăstora de la Digi. Eu cred că Da, de aici vine confirmarea asta. presiunea de play-off și play-out, pentru că altfel ai putea să iei soluții de genul ăla. Omologăm clasamentul, joacă între ele primele 4, adică chestii de genul ăsta. Nu retrogradează nimeni, că și așa la Liga 2 sunt desfințate 2 echipe deja. Da, da, da. Bine că pe promovare mi se pare că e miza foarte mare, că totuși
Și dacă tragi linia așa cum e acum, știi, e un pic injust pentru multe echipe Este, care au este. șanse bune, cum ziceai și tu. Uite cum e și la noi cu Slatina, știi, bun, dacă tragi linia acum, ne convine că suntem noi pe primul loc la diferență de gol averaj, dar totuși pentru Slatina ar fi Dar nu nedrept. e extraordinar de fair, adică, La egalitate de puncte. da, egalitatea de puncte promovăm pe gol averaj, știi? Da, nu e fair deloc în contextul în care mai erau 14 etape până la final. Da. Meciul direct din tur am făcut 2-2 la ei, adică ambele echipe au și pierdut cu celelalte echipe, deci poți să zici că toate se mai pot încurca. Se anunță așa o luptă fotbalistică până pe la ultimele etape, știi? Nu e deloc fair să omologhezi clasamentul așa, dar asta zic. Eu aud genul ăsta de propunere și în Germania, am auzit-o și pentru Premier League, am auzit-o și pentru celelalte, deci dacă ei cumva merg pe zona asta, numai televiziunile pot să reîntoarcă, știi? Să mergem pe play-off, play-out. Și oricum, cred că televiziunile au decis ce și cum pe în fine, la ore, dar cred că o să aibă un cuvânt destul de mult și pe outcome-ul ăsta. Bă, dar apropo de Premier League, mă gândeam la o treabă. Ăia de la Liverpool, săracii, mă. Deci de 30 de ani aproape așteaptă titlul ăla. Vine 2020, au fucking 25 de puncte în față, 2 etape până să câștige oficial titlul și vine pandemia, dracu. Da, exact. Bă, dacă e cineva mai ghinionist ca Progresul, cred că ăia sunt, știi? Da. Din 89, când am mai luat campionatul? Ultima dată în 89. 30 de ani, gen, e super 31 de ani, da. Și oamenii mai au 2 etape, au rupt tot sezonul. Diferență imensă față de aia de Manchester City și se blochează tot din cauza unei pandemii. Cine mai s-a câștigat în 2020? Mai jucau 2 săptămâni, puteau să omologheze clasamentul din perspectiva lor. Nu mi-a interesat. Și era. Mai punea pe ăștia de pe locurile 3, 4, 5, 6 să se joace după aia pentru cupele europene, dar era și, din nou, cine se gândea că va fi oprit de o pandemie? Adică m-aș aștepta, nu știu, criză economică, hai, nu știu, niște efecte nasoale ale schimbărilor climatice, hai. Dar dracu, pandemie de virus care să blocheze în halul ăsta tot, cred că era ultima pe listă. Da, și nu știm cât de utilă e așa pe termen lung decizia. Vreo un an jumate, 2, cu siguranță nu scăpăm de virusul ăsta peste tot prin lume, până vine un vaccin. Da, bine, și efectele secundare, că și de-aia mi-e frică, că bun, hai că asta cu izolarea socială, cu vaccinul, ușor o să se rezolve până la urmă. Bun, ideal ar fi să se rezolve cât mai ușor și cât mai repede să moară mai puțini oameni, dar la un moment dat se va întâmpla de efectele indirecte, astea economice. Da, economic arunci totul în aer. Totul în aer. Dacă și pe fotbal s-ar putea să aibă niște efecte secundare destul de nasoale. Cum funcționează fotbalul ăsta modern așa ca afacere, orice afacere dintr-o lume care este cumva controlată de afaceri, s-ar putea să o ia nasol. Nu știu, poate o să fie așa un fel de renaștere a unor proiecte. Acum vorbesc și eu ca ăla, știi, sper la cei mai bine, cu aia că va fi cel mai rău, dar poate va produce așa noi forme sau va amplifica formele astea de solidaritate între suporteri, făcut echipe noi și așa mai departe, pe baza unor echipe care vor muri sau vor avea probleme. Nu știu, sper și eu. Sunt optimist acum. Cel mai probabil nu se va întâmpla, dar ar fi mișto să iasă ceva de genul ăsta, știi? Să se coaguleze așa niște comunități. Mai ales că la noi, știi cum mai vorbeam și noi alte dăți, ai foarte puțin genul ăsta de comunitate care să se adune în jurul fotbalului. Că fotbalul, ți-am mai zis, din punctul meu de vedere, e ca sport. Bun, e o artă acolo pe care o înțeleg, dar nu aia mă atrage pe mine, ci mă atrage mai mult puterea asta a fotbalului de a aduna oamenii împreună, de a sta, a bea o bere, a cânta, a face tot felul de lucruri pornind de la alea 90 de minute care te adună acolo, știi? Ori mă gândesc că poate vor fi și asta un fel de efect, cumva, nu-mi dau seama. Ar merita urmărit. Crezi că crește solidaritatea, pe niște comunități și atunci prin extensie și în lumea asta de suporteri? Da, nu știu, hai că solidaritate poate e mult spus, dar poate o să mai coaguleze niște oameni. Știi cum a fost valul ăsta de
de acum câțiva ani, de echipe vechi, De tradiție, da, de renăscute. care au murit și care după aia în jurul lor totuși au activat niște comunități care înainte funcționau mai mult sau mai puțin. Bun, fiecare cu traseul său, mai fericit sau mai puțin fericit. Dar mă gândesc că o criză de genul ăsta poate, așa ca să ne gândim la Valea Bune, poate va avea din nou un efect și în sensul ăsta. Evident, greu de crezut. Ar trebui să crească puțin. Ar trebui să crească puțin atașamentul față de niște lucruri, de niște comunități, mai ales în momentul în care ar trebui fiecare să fie izolați pe cât posibil și simte cumva lipsa asta de, nu știu, de sens, de aparținere, de orice. Da, și inclusiv cu statul ăsta pe calculator, vorbit pe Zoom, Skype sau alte platforme, știi? Bă, cred că după ce o să se termine toate astea, o să dăm iama prin cărciuni și prin parcuri și prin... Câteva săptămâni clar, nu o să mai stea nimeni. Vreau, nu, mă duc să lucrez în autobuz sau metrou de Pipera la 6 după amiaza. Da, o să vrei să simți miros de oameni mulți la un loc. Da, transpirația aia de RATB, știi, puțiciunea aia dinainte, adică, da, poate ne aduce mai mult împreună, știi, glumesc acum, dar poate ne aduce mai mult și pe stadioane până la urmă, știi? Da, posibil. După, nu știu, poate să naște așa o foame pe care înainte, hai că, nu știu, era mers sâmbătă, dar aveai și tot felul de alte de chestii de făcut. Hai că e mall hai că, nu știu, mă stau pe Netflix, hai că mi-e lene. Dar acum mi se pare destul de evident că mulți dintre noi o să avem o foame puternică. O perioadă clar o să fie o foame puternică de lucruri de genul ăsta și na. Cine știe să construiască de acolo și să se folosească de contextul ăsta, post-pandemie, sau mă rog, când se mai liniștesc lucrurile, că post-pandemie deja sună așa peste 2 ani, cred eu, o să câștige mult, o să valorifice puternic treaba asta. Da. În fine, depinde cum speculează fiecare, știi, această nevoie, care sigur va exista. Acum, mai mult ca sigur, vor încerca să speculeze și ăștia mai afaceri. Bun, clar că o să speculeze. Să-ți ceară bani pentru tot felul de activități în afara casei, dar ar fi drăguț totuși, din nou, vorbesc așa, ca un idealist de 15 ani, ar fi drăguț totuși să adune lumea cumva mai mult pe stradă, să vorbească, să socializeze și toate astea, ceea ce se poate întâmpla, după cum știm, destul de frumos și pe la meciuri. Pentru că poate o să fie un efect de așa, acum când au fost tăierea aia căderea aia curentului electric în New York, acum 10 ani, 12 ani, nu știu când a fost de mult, au stat aia 3 zile în casă, nu mai era curent în tot orașul. Și practic, din lipsă de activități, începuseră să iasă pe stradă, să cânte la chitară, să știi, și mă gândesc că poate o să fie ceva similar și acum. După atât a stat în casă, o să simtă lumea nevoia să iasă și aici, da, stadionul poate să fie un loc destul de bun de ieșit, făcut, întâlnit oameni, crea genul ăsta de sentiment colectiv pe care o să-l uităm complet dacă durează foarte mult. Închiderea asta, mai ales ăștia care stăm prin casă. Evident. Da, clar. Că sunt și mulți care nu prea urmăresc îndemnurile. Uite că ai zis de asta că s-ar putea... Care nu pot. Sau care nu pot, evident, da. Trebuie să mai gândim și la asta. Ziceai de partea asta cu... Bun, oamenii o să simtă cel mai probabil o nevoie de asta de a se întâlni cu alți oameni, de a sta, de a comunica, de a nu știu. Și stadionul ar putea să fie, mă rog, mersul la meci, propriu-zis, ar putea să fie un spațiu de genul ăsta, dar mersul la meci era un spațiu de genul ăsta, a fost. Ce crezi că fac proiectele de orice tip fotbaliste din România, evident, prost sau insuficient sau nu fac, de totuși cam bate vântul pe multe stadioane? Că ăsta e adevărul. Uite, citeam o chestie pe The Athletic. Era o analiză făcută pe modul în care publicul și implicit banii, evident, care vin direct din vânzarea de bilete și indirect din televiziuni, se concentrează și la nivel global, acum nu vorbim de România, din ce în ce mai mult pe echipele astea mari, care apare cercul ăsta vicios cu echipe din ce în ce mai bogate, care își permit forme de marketing din ce în ce mai puternice, gen, nu știu,
Marchester United sau nu mai știu care joacă în Japonia și așa mai departe. Da, în Thailanda, în toată Asia, Chelsea. Marketing nu are nicio legătură cu ideea asta de comunitate și tot ce înseamnă fotbalul pentru noi. Și chestia asta care de fapt are ca efect secundar finanțarea și mai proastă a fotbalului din țările mai puțin bogate, gen, nu știu, Europa de Est, cum e pe la noi, Asia, Africa și așa mai departe, America de Sud. Ceea ce mai departe, evident că alungă și spectatorii, deci cred că merită privită și cumva mai la un nivel mai mare decât ce fac echipele românești sau ce nu reușesc să fac echipele românești ca să atragă suporterii. Ceea ce evident nu exclude faptul că ai în fotbalul din România niște conducători care știm foarte bine ce au făcut, o federație care multă vreme știm foarte bine ce a făcut, ce n-a făcut și așa mai departe. Adică asta e o problemă și ce se întâmplă acum cu echipele, cu toate inițiativele astea care încearcă să reînvie echipele de tradiție, e interesant, dar mi se pare că în continuare n-am neapărat o soluție la chestia asta, dar cred că aici ar trebui să fie miza, poate, nu știu, ar fi o idee să fac o asociație a acestor proiecte în care să discutăm un pic mai mult tot felul de strategii posibile pentru a te agăța în comunitate, indiferent ce înseamnă asta, nu știu, în vecinătate, să-i spunem. Că vorbim de cartier, cum e în București, sau că vorbim de un oraș, cum e la Arad sau la Timișoara, sau alte orașe care au o singură echipă veche. Că aici mi se pare că stăm destul de prost mulți dintre noi. De la Timișoara, de exemplu, când am fost acum deja 2 săptămâni, am simțit la ei cel mai mult, din câte mai știu despre proiectele astea, evident s-ar putea să să-mi scape unele informații. Am simțit destul de mult partea asta de implicare, adică îi vezi peste tot prin oraș. Inițiativa asta pe care au avut-o acum cu ajutat persoanele în vârstă sau care nu se pot deplasa să facă cumpărături și alte nevoi și așa mai departe. Știai că genul ăsta de atmosferă în care simți clubul nu doar ca acel loc în care te duci 90 de minute plus cele 5 beri dinainte plus cele 10 beri de după în cârciuma de lângă, ci în care clubul devine o parte importantă a vieții de zi cu zi în comunitățile respective. Uite, tot așa mi-am adus aminte că am văzut pe Facebook zilele astea Borussia Dortmund care a lansat o aplicație în care business-urile astea locale din Dortmund puteau să se poziționeze ceva de genul, să facă un fel de hartă a lor și să spună fiecare ce nevoie are pentru ca utilizatorii să poată să cumpere, nu știu, la cafeneaua X, să zicem, care susține Borussia Dortmund, uite, merge și cumpărați 3 cafele de la ăștia că au nevoie de bani în perioada asta, că se duce dracu jumătate de afacere mică. Genul ăsta de chestii bune, evident, vorbim de Borussia Dortmund care alte resurse. Da, e brand global până la urmă. E un brand global până la urmă, dar poți să faci, sunt sigur și la nivelul ăsta, tot felul de inițiative grassroots, adică ce fac ăștia la Timișoara, de exemplu, nu trebuie să fii un brand global ca să găsești 10 oameni care să ajute oameni. Adică... Dar de ce nu crezi că reușesc cluburile să colaboreze cu zona asta de afaceri și mai mici, de astea comunitare, unde totuși există sentimentul ăsta. Adică e o anumită cafenea în zona din centru care e mai cunoscută pentru tineri sau lucruri de genul ăsta. De ce nu pot să le atragă, nu neapărat pentru sponsorizări de alea de zeci de mii, sute de mii de euro, dar pentru colaborări de genul ăsta în care să aibă și expunere și tu să te implici în viața asta economică a orașului, a cartierului, a ce-o fi. Că nu prea văd colaborare între zona de afaceri și cluburi și degeaba mâncăm noi rahat, ne trebuie. Aș duce chiar mai jos, la modul, dacă ai să fie o cârciumă în cartier pe lângă stadion, în care să fie, nu știu, poze cu echipa, poze cu exact, niște fulare. Niște fulare. Adică și genul ăsta de colaborare în care, știi, vine un om miercuri să bea o cafea, să bea o bere și vede toate alea. Și creează așa e și o formă foarte bună de branding, evident, dar creează și un sentiment de apartenență locală.
Da, păi asta, care nu se prea am leagă văzut, de nu prea echipă. am văzut, nu știu. Nici nu m-am plimbat în foarte multe orașe, n-am văzut chiar foarte multe cluburi de-astea vechi în acțiune, dar nu prea văd și cumva mă gândesc că dacă ar exista, s-ar folosi de ele pe Facebook destul de puternic și nu prea văd. Se întâmplă, dar speculez un pic aici, în contextul în care multe dintre inițiativele astea au început de la Ultraș, nucleul dur, din fostele galerii, care s-au pus cap la cap, mână de la mână și au făcut în diverse forme, evident, toate proiectele astea. Acum, cred că asta, în fine, pe de-o parte vorbim și despre niște numere destul de mici de oameni care au și ei limitele lor financiare, de timp, de Bun, implicare și așa mai clar. departe, dar care au și limitele lor mulți uh, de văzut cumva contextul mai larg, adică nu știu, cum e și la noi dacă stai să te gândești. Suntem mai degrabă chitiți, cum facem să aducem oameni la meciuri, să fim cât mai mulți care să cântăm, care să, nu știu, fim cu fularele sus, să facem toate lucrurile astea de galerie în sensul clasic al cuvântului, știi? Din schema asta, de fapt, lăsăm la o parte alte forme de implicare care nu ar fi atât de satisfăcătoare pe termen scurt, că să mă duc acum prin, nu știu, cârciumile din Bercen, să vorbesc, colaborări și așa mai departe, nu mai aduce 50 de oameni la următorul meci acasă care să cânte, care să... Firește, n-ai și input așa rapid. toate alea, dar pe de altă parte, pe termen, nu cred că mai vorbeam o dată chestia asta, genul ăsta de implicare, cred că fără el, care evident, în multe cazuri sunt șanse mari să se eșueze, fără el și fără cârligele astea cu care să te agăți Deci trebuie să profesionalizăm suporterul ca să știe și PR, să știe și marketing, să știe și treburi de-astea și să se ceva ocupe de mai mult genul. și de zona asta. Nu să-l profesionalizăm, să-l ONG-ficăm cât mai Da, bine. Să fie să așa, facă un proiect. Să să facă un facă proiect. tentacule prin comunitate, că la ONG-uri e cu comunitatea, cu dezvoltarea locală și așa mai departe. Da, să scrie proiecte. Scrie Exact. proiecte, da. Da, Țara n-ar scrisă de la proiecte. urmă continua, adică de ce nu avem niște suporteri la progresul care să trăiască din scris proiecte finanțate, nu știu, Erasmus Plus sau habar n-am ce surse de finanțare ar exista și care să aducă bani în club și să trăiască din chestia asta, că până la urmă e o muncă pe care o depui și care ajută și clubul, ajută și comunitatea Clar. locală mai departe. Adică, până la urmă, râdem noi, dar de ce n-ar fi posibil? La noi n-am văzut, sunt sigur că pe afară există, pe la Wimbledon sau echipe de-astea socios ceva mai dezvoltate decât sunt pe la noi. Adică nu mi se Bine. pare ceva de nefăcut. Deci asta e ideea. Bun. Păi hai să încercăm să ne oprim momentan aici. Zic eu așa câteva cuvinte de încheiere. Ce am făcut aici e cumva ne ajută mai mult pe noi. Că mai vorbim despre asta, ne mai ținem sub control anxietățile. Sperăm să treacă repede toate astea. Uitați-vă la toate documentarele despre fotbal, citiți toate cărțile pe care le găsiți, că sunt peste tot. Uitați-vă și la barajul ăla cu Slovenia, să vă enervați cum s-a enervat și Andrei și la alte asemenea. Și dacă poate mai facem, poate mai vedem cum evoluează fotbalul în contextul ăsta de lockdown global și ce înseamnă pentru noi și, mă rog, și pentru voi. Cam asta. Hai să scăpăm cât mai repede. Aia e important. Să ne întoarcem pe stadioane. Exact. Mersi Ciao. de invitație. Pa!